Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatrice și astăzi vă invit alături de mine să pregătim plăcintă americană cu mere. Este o plăcintă foarte aromată, încărcată din belșug cu multe mere, încapsulate de o crustă dulce și sfărămicioasă. Haideți să începem! Vom începe cu aluatul pentru crustă. Mai întâi vom amesteca făina cernută cu praful de copt și sarea. Într-un bol separat vom bate împreună untul la temperatura camerei și zahărul. Batem untul bine timp de aproximativ 5 minute la viteză înaltă până se deschide puțin în culoare. Adăugăm pasta sau esența de vanilie și vom incorpora pe rând oul și cele două gălbenușuri. După care vom adăuga până la 2 linguri de lapte. Eu voi adăuga mai întâi doar una, apoi după ce voi adăuga ingredientele uscate, voi vedea dacă este necesar să mai adaug. Adăugăm ingredientele uscate în 2 etape și le incorporăm doar până aluatul se adună. Și cum am menționat, dacă este nevoie, mai adăugați încă o lingură de lapte. Aluatul este gata, vom tăia aproximativ o pătrime din aluat și o vom împacheta separat. Această bucată o vom folosi pentru crusta de deasupra, iar celelalte 3 pătrimi vor fi pentru crusta principală. Dăm bucățile de aluat la frigider pentru a se întări pentru o jumătate de oră. După jumătate de oră, presărăm niște făină pe blatul de lucru și întindem bucata mai mare de aluat până la o grosime de aproximativ 5 mm. Transferăm foaia obținută într-o formă rotundă de copt cu diametrul de 20 sau 22 de cm, tapetată la bază cu hârtie de copt și unsă bine pe margini cu unt. Modelăm aluatul după forma de copt, presând bine pe margini. Aluatul este foarte ușor de modelat și îndepărtăm excesurile de aluat cu un cuțit. Aceste bucăți de aluat le putem lipi la cealaltă bucată care ne așteaptă la frigider. Iar acum vom da crusta la frigider pentru o oră. În continuare aveți două opțiuni. Pentru suprafața plăcintei eu am hotărât să fac din aluatul rămas, uite așa, niște frunzulițe pentru o tematică de toamnă. Dacă însă nu vă permite timpul sau nu doriți să decorați plăcinta așa, puteți păstra aluatul la frigider, iar înainte de coacere să-l dați pe răzătoare deasupra merelor. Vă asigur că plăcinta va fi la fel de delicioasă. Întindem și a doua bucată de aluat, de data aceasta mai subțire, de aproximativ 2-3 mm și cu ajutorul unui cuțit vom decupa forme de frunzulițe. După care, cu partea opusă a cuțitului vom face niște indentații, astfel creând aspectul unei frunze. Dacă vă rămâne aluat, puteți pregăti din el biscuiți sau puteți să-l congelați și să-l folosiți cu o altă ocazie. Dăm frunzulițele la frigider, iar între timp ne vom ocupa de mere. Eu am folosit un amestec de mere roșii și mere verzi, îndepărtăm coaja și cotorul și le tăiem cu bulețe.
În timp ce finisați să tăiați merele, este o idee bună să le stropiți pe cele deja tăiate cu puțin suc de lămâie pentru a preveni întunecarea lor. Adăugăm la merele tăiate zahăr alb, zahăr brun, amidon de porumb și la dorință pastă sau esență de vanilie sau scorțișoară. Puteți să folosiți doar zahăr alb, însă zahărul brun ne va oferi o aromă plăcută de caramel. Amestecăm merele bine și le călim puțin la foc mediu scăzut timp de 5-10 minute. Permitem merelor să se răcească puțin, după care le distribuim în crusta bine răcită. Nivelăm puțin suprafața și plasăm deasupra frunzulițele de aluat ca în felul următor. Alternativ, dacă nu ați făcut frunzulițele, la această etapă dați aluatul pe răzătoare deasupra merelor și distribuiți-l uniform. Ungem frunzulițele cu un ou bătut cu o linguriță de apă și dăm plăcinta la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 50-60 de minute. În acest moment bucătăria miroase absolut fabulos. Permitem plăcintei să se răcească înainte de a o elibera din formă. Plăcinta este cel mai bine savurată în stare caldă. La dorință puteți presăra deasupra niște zahăr pudră și o puteți servi cu înghețată, frișcă sau sos de caramel, deși este incredibil de delicioasă și așa. Plăcinta a ieșit atât de aromată, când guști umplutura e ca și cum merele ar fi în sos de caramel, iar crusta este foarte sfărămicioasă și cumva mi-aduce aminte de gustul de cornișoare, textura și gustul aluatului fiind foarte asemănătoare. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!